Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană și relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind, în momentul prezent, dar și în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Voi începe cu un mesaj din partea unui oracol special, oracolul celor 7 energii. Hai să vedem ce mesaj avem pentru tine. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, lasă și un comentariu. Îmi poți lăsa sugestii pentru viitoarele citiri. Sunt deschisă. Hai să vedem ce mesaj ai tu. Wow! Au ieșit foarte multe mesaje, deci s-au întors mai multe cărți din pachet și le voi lua pe toate în considerare. Mi-am propus să iau doar un mesaj, dar se pare că în cele mai multe cazuri simt aici că există un oarecare dezechilibru din punct de vedere energetic. Da? O anumită ordine se pare că a fost puțin perturbată. A fost puțin schimbată. Da? Mai văd aici și faptul că timpul se pare că lucrează în favoarea ta. Însă, ți se cere clar aici să te reorganizezi puțin în viața ta, așa încât să te pui pe tine pe primul loc, așa încât să ai timp și pentru sufletul tău, pentru micile tale plăceri, de ce nu? Avem numărul 4, foarte important, 5, 9, 45 pentru cineva. Este o mașină, da? Adică avem aici ceva care se mișcă într-un mod sacadat, ceva care este stabilit deja. Mai văd și faptul că unii dintre voi, fie tu trăiești foarte mult în prezent, și asta ar fi bine, dar unii simt aici că trăiți foarte mult în trecut sau chiar în viitor. Da? Atunci când trăiești în trecut apare dezamăgirea, când trăiești în viitor apare stresul și anxietatea. Da? Sunt chestiuni diferite. Apoi, avem aici faptul că tu ești o persoană care merită apreciată, ești o persoană magică, specială, valoroasă. Da? Avem numărul 16 foarte puternic pentru cineva sau numărul 7. Apoi avem sărutul trandafirilor, foarte frumos. Tu aici treci printr-o perioadă de descoperire din punct de vedere personal și cărțile îți spun clar că răspunsul se află în tine în acest moment. Răspunsul se află în sufletul tău. Uite, pune puțin pauză și dacă ai o întrebare în legătură cu viața ta, orice întrebare, da, ți-o poți adresa și primul răspuns care îți vine, primul răspuns, chiar dacă nu e logic, acela este. Da? Simt aici că pentru unii e ca și cum eu doar pur și simplu vă confirm ceea ce intuiția vă transmite. Da? Trandafirii pot avea un rol important în acest moment, dar simt un mesaj aici foarte puternic pentru cineva, și anume tu ai făcut o descoperire sau vei face o descoperire foarte rapid din momentul în care vei vedea citirea. Și această descoperire te va ajuta foarte mult, fie să-ți clarifici o relație de cuplu, fie să clarifici, da? Viața ta, situația în care ești. E ca și cum tu ți-ai stabilit o anumită ordine, însă de multe ori universul, divinitatea are ordinea sa, da? Are stilul său. Hai să vedem în continuare și tarotul ce are să-ți transmită. Folosesc tarotul mitologic. Este un tarot foarte drag sufletului meu. Văd o persoană sau văd oameni în jurul tău care te apreciază, care te stimează, care te respectă, care te iubesc.
Însă mai văd și faptul că ești o persoană perfecționistă. Da? Vrei ca totul să fie perfect. Vrei ca totul să se desfășoare într-un anumit mod. Și hai să vedem. Simt să mă opresc încă o dată. Pentru tine, în acest moment, ceva s-a încheiat, ceva s-a finalizat. Însă, se vede foarte clar aici, pentru unii dintre voi, faptul că în exteriorul tău, în acest moment, se produc niște schimbări foarte mari. Foarte, foarte mari. În momentul de față, văd faptul că cineva reacționează într-un mod foarte ciudat, privind o relație de iubire. Privind o atracție foarte puternică, da, care există între tine și cineva. De asemenea, văd că gesturile fizice au un rol foarte important în viața ta în acest moment. Pentru unii văd o conexiune cu un Capricorn. În momentul de față, văd faptul că cineva este prins între două situații. Două locuri de muncă, două situații diferite. Da? Pentru tine, uite, te văd înconjurat de un grup mai mic de oameni. Familie, prieteni. Un grup format din 3 persoane. Ești și într-o perioadă în care tu înveți multe lucruri, studiezi tot felul de lucruri, analizezi. Și uite, avem aici arcana majoră, soarele, o conexiune cu zodia Leu. Ai un om în jurul tău de la care tu poți să înveți foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri. De asemenea, discutăm despre un moment în care eu văd aici succes în jurul tău. Văd faptul că cineva se bucură mult de prezența ta, de situația în care te afli. Dar uite, în inima ta avem un 10 de spade, ceea ce înseamnă că fie s-a produs un final în sufletul tău, deci o despărțire, o încheiere a unei relații, de prietenie, poate ceva în familie, însă 10 de spade să știi că înseamnă suferință. Deci e ca și cum suferi după ceva sau după cineva. Nu mai vezi niciun răsărit de soare, nu mai vezi nimic. Cu toate că eu văd aici foarte clar că din punct de vedere personal tu te afli într-o schimbare. Lumea reprezintă o încheiere. Cineva se simte ca acasă lângă tine. Din punct de vedere personal s-a închis o etapă, s-a terminat ceva anume. Mai văd și pe cineva care își dorește, da, alături de tine o relație pe un termen foarte lung, foarte lung. Ai oameni frumoși în jurul tău, ai oameni care te pot înțelege în acest moment, dar vezi tu, ei sunt reflexia ta. În mintea ta avem 8 de bâte. Îți schimbi foarte rapid starea de spirit, îți vin tot felul de idei. Este și un moment în care tu poate aștepți un mesaj, un apel telefonic, un răspuns de la cineva anume. Vorbești foarte mult. Le predai celorlalți, îi ghidezi. Apoi avem roata destinului. E ca și cum cineva aici în jurul tău lasă totul la voia destinului. Lasă totul la voia întâmplării. Din punct de vedere profesional, văd că tu în momentul de față treci printr-o schimbare, printr-o transformare. Apoi avem 7 de monede. În viitorul apropiat, văd că cineva îți va face o propunere aici, în legătură cu ceva. Și nu prea vei ști ce să alegi. Da? Poate chiar să fie vorba despre un răspuns pe care tu îl aștepți din trecut, privind niște bani, privind un proiect, o relație. Pentru că, uite, la baza manifestărilor tale eu văd un 6 de monede, ceea ce înseamnă că tu în viitorul apropiat fie vei avea de făcut niște cumpărături, fie vrei să faci o donație, pentru alții 6 de monede poate să însemne și un moment în care vrei să-ți găsești echilibrul, da? Sau încerci să împaci pe toată lumea. Aici avem un element de noutate care schimbă totul și
Asul de bâte înseamnă o nouă persoană, o nouă activitate, un nou mod de a te distra, un nou mod de a acționa. O speranță mare pe care cineva o are în legătură cu tine, dar văd și o atracție puternică. În inima ta, 4 de cupe. Aici te-aș sfătui să fii atent la sfaturile pe care prietenii ți le vor oferi în următoarea perioadă. Da? Ele au o doză de adevăr, dar sunt și multe lucruri înflorite, adică sunt multe vorbe puse așa deasupra care nu sunt bazate pe ceva adevărat. E ca și cum ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Da? Avem un 9 de spade. Cineva se simte destul de stresat sau se va simți destul de stresat în viitorul apropiat privind această relație, privind această situație. Cuiva îi va fi teamă să nu te piardă. Da? În mintea ta avem arcana majoră, magicianul, o conexiune în viitorul apropiat cu zodia Fecioară, zodia Gemeni. Pentru unii nu este valabil pentru toți. Dacă nu rezonezi cu zodia, vezi care e mesajul cărții. Tu vei avea foarte multe lucruri de făcut. Va fi nevoie să iei o decizie. Pentru că da, vei primi un răspuns, vei primi ceva, însă mai departe lucrurile vor ține fix de tine, fix de modul în care tu vei aborda situația. Mai avem o arcană majoră și avem cumpătarea, o conexiune cu zodia Săgetător pentru unii dintre voi. Cartea asta este o carte a vindecării, este o carte a echilibrului, a împăcării pentru alții. Deci cineva vrea să se împace, cineva vrea să-ți ofere o veste. Da? Hai să clarificăm puțin lucrurile. Vreau să văd, ok, roata destinului. Ai o persoană în jurul tău, o persoană mai tânără, posibil un bărbat, care fie conduce foarte mult sau are mașină, este o persoană sportivă, care are un aspect fizic mai tânăr sau poate chiar este mai tânăr ca și vârstă. Și văd pe cineva care, foarte interesant, simte că rezonați foarte bine, cineva simte că tu ești sufletul său pereche sau cineva se simte foarte bine alături de tine. Foarte important acest aspect. Deci cineva se simte foarte bine alături de tine în acest moment. Doar că tu vezi lucrurile total diferit. E ca și cum cineva e fericit, dar tu nu ești. Ia să vedem. Pentru că are legătură cu un obstacol pe care tu îl simți sau poate un obstacol pe care tu ți-l pui. Are legătură cu un drum sau cu o distanță dintre voi. Faptul că nu faceți un drum împreună. Poate cealaltă persoană este ocupată cu planul carierei în acest moment sau tu ești foarte preocupat de planul ăsta profesional și nu te mai interesează nimic din punct de vedere personal. Mai vreau o carte pentru tine. Ok. Și să vedem asul. Wow. Bun, aici se pare că o persoană foarte dragă ție, este o persoană foarte blândă, iubitoare, care are o energie foarte puternică, are o energie înaltă. Este o persoană care rezonează foarte bine cu tine din punct de vedere energetic și care să știi că va avea un rol foarte important în viitorul apropiat. Persoana asta poate îți spune un secret sau îți spune ceva care te face să vezi lucrurile altfel. Uite, tu vei avea de ales aici. În legătură cu un bărbat mai în vârstă, în legătură cu o situație veche, poate are legătură și cu ideea aceasta de a te simți liber, pentru că există și această energie aici. Deci, o energie de noi începuturi. Tu poți să cunoști o nouă persoană sau să apară cineva care pur și simplu să-ți ofere un sfat, să-ți ofere o veste, deci nu e neapărat de dragoste. Și acel sfat, acele lucruri, să știi că ție îți vor lumina mintea.
Și uite, cineva aici e ca și cum amână sau va amâna sau va evita o discuție privind o alegere importantă sau chiar privind un triunghi amoros în unele cazuri. Foarte interesant. Voi lua un ultim mesaj din partea oracolului șamanic pentru tine. 2 mesaje au ieșit. Și avem mesajul cu numărul 8 și anume o coroană, da? Cineva care folosește puterea într-un mod pozitiv, într-un mod frumos. Și mai avem mesajul cu numărul 36. 3, 6, 9, deci cunoaștere, niște stadii înalte. Și mesajul este pierdut în spațiu, că ai nevoie de direcție. Deci e clar aici că tu ai nevoie de o direcție, exact cum spuneam. Dar sfatul este să-ți folosești puterea într-un mod pozitiv, adică să ai curaj și să fii bun. Să lași lucrurile să se desfășoare. Cineva e pierdut în spațiu. Tu aici vei avea o protecție foarte mare în viitor, așa cum am spus. Și ți se spune să experimentezi viața fix așa cum vine. Adică să iei lucrurile ca atare. Să le iei așa cum sunt, fără să încerci să spui nu, că n-a fost așa, că a fost pe invers. Ia lucrurile fix așa cum sunt ele în acest moment și închei cu un mesaj din partea acestui oracol, foarte drag mie, pentru tine, ce trebuie să știi. Și a ieșit un mesaj care spune despre o călătorie lungă sau despre ceva ce a durat foarte mult timp, cu o surpriză în final. Deci tu aici vei avea parte de o surpriză. Și hai să vedem despre ce este vorba. Un mesaj pe care îl vei primi, o scrisoare, o veste legată de niște acte. Asta e surpriza. Și ți se spune de asemenea să fii atent cu sănătatea ta, cu liniștea ta. De asemenea, mai văd că ai niște idei bune, ai niște idei absolut geniale sau poate tu bănuiești, da, ce urmează să afli, ce urmează să știi. Și ți se mai spune în felul următor că tu ai mintea ta, tu ai ideile tale, folosește-le. Foarte important acest aspect. Și ți se mai spune următorul mesaj, nu e pentru toată lumea, și anume partenerul vieții tale o să fie o persoană puternică. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag. Sper că ți-au folosit mesajele din partea Universului care ți-au fost transmise în acest moment. Te invit să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți. Poți să lași un comentariu dacă tu așa consideri. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o perioadă cât mai frumoasă.